Bună ziua! Astăzi vom face o rețetă de chifle fără făină, fără gluten, fără ulei, o rețetă simplă și delicioasă. Aceste chifle, zic eu, se aseamănă cât mai mult cu cele din făină de grâu, comparativ cu alte tipuri de pâine obținută din făină fără gluten. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi în descriere și le voi aminti și în acest video. Într-un bol vom cerne 500 de grame de făină de ovăz pe care am obținut-o din 500 de grame de fulgi de ovăz integrali. Nu aruncăm tărâța, deci cernem această făină doar pentru a o oxigena, ca ea să crească mai frumos. Ce am dorit să amintesc, persoanele cu intoleranță sau alergie la gluten vor trebui să aleagă produse etichetate ca fiind fără gluten, deoarece în mod obișnuit ovăzul nu are gluten, dar se poate contamina pe liniile de fabricație sau chiar în momentul recoltării de la alte cereale care conțin gluten. Vom cerne peste această făină de ovăz 20 de grame de tărâță de psyllium. Vom adăuga o linguriță de sare sau după gust și 7 grame de drojdie. Drojdia la fel va trebui să fie fără gluten dacă aveți intoleranță sau alergie la gluten. Amestecăm foarte bine ingredientele uscate, iar apoi adăugăm 500 de ml de apă, care trebuie să fie la temperatura camerei dacă în casă este cald, dar dacă în casă este frig sau afară este frig, mai frig, trebuie să încălzim această apă puțin, să aibă o temperatură de 27-30 de grade maxim. Nu punem apă fierbinte pentru că vom dezactiva drojdia și amestecăm foarte, foarte bine, ca totul să fie foarte bine omogenizat, să nu rămână cocoloase, să nu rămână făină care să nu fie încorporată. Așa arată compoziția, este lipicioasă. Deci după ce am amestecat-o foarte, foarte bine, o vom acoperi și o vom lăsa la dospit pentru 30 de minute. După 30 de minute vom pregăti o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt. Ne vom uda mâinile cu apă și vom împărți aluatul în 8 părți aproximativ egale, iar apoi, la fel, la fiecare chiflă ne vom uda mâinile cu apă, pentru că aluatul este foarte lipicios, și vom forma chifle rotunde. Dacă dorim să facem o pâine, putem să punem într-o tavă de pâine, dar va trebui să ținem mai mult la cuptor. Deci dacă chiflele le ținem 30 de minute, pâinea va trebui să stea minim 45 de minute. Acum depinde de cuptor. Dar mie îmi place să fac chifle pentru că ies foarte bine coapte în interior și îmi place mult mai mult să fac chifle. Chiar și la făina de grâu, făina obișnuită din care se face pâine, la fel mai mult îmi place să fac chifle decât pâine. Formăm aceste chifle și apoi le vom stropi cu puțină apă, le vom uda cu puțină apă și opțional vom presăra deasupra fulgi de ovăz. Asta pentru ca chiflele să arate mai frumos. Pasul acesta este opțional. Nu am pus semințe pentru că semințele nu este bine să le punem în momentul în care coacem o pâine la temperaturi mai înalte. Pentru că această pâine o vom coace la 200 de grade Celsius.
Lăsăm chiflele la dospit pentru 30 de minute și înainte cu 15-20 de minute vom preîncălzi cuptorul la 200 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și vom introduce tava în cuptorul preîncălzit și o vom lăsa pentru 25-30 de minute. Acum depinde de cuptor. După 25 de minute puteți să le verificați. Eu le-am lăsat 30 de minute. Așa arată chiflele coapte. Eu zic că arată destul de bine pentru o făină fără gluten. Le-am lăsat să se răcească. Aici erau puțin călduțe, nu s-au răcit complet. Așa arată în secțiune. Și ce pot să vă spun că sunt delicioase. Nu lăsați mai mult de 24 de ore la temperatura camerei aceste chifle, deoarece se vor altera. Dacă doriți să păstrați din ele, puneți în punguțe la congelator și le dezghețați în momentul în care doriți să le consumați. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!